roșu, galben, verde, albastru, violet. Bine, e timpul să ne folosim iar ochii de supercolectori ca să căutăm ceva verde. Dacă vedeți ceva verde, strigați verde! Vedeți ceva verde? Ce este? Corect! O rățușcă de plastic verde! Repede! Trebuie să luăm rățușca! Bună, Donald! Putem să împrumutăm rățușca verde? Te rog! Avem nevoie de un obiect verde pentru mașina de culori. Până nu dispar toate culorile! Uite! Trebuie să luăm rățușca verde, iute! Poate putem folosi vreo micunealtă? Strigați cu toții! O Toodles! Toodles! Avem o foarfecă, undița mea îndemânatică și micunealta secretă. Putem folosi undița ca să luăm rățușca lui Donald? Sigur că da! Aventura! Strigați! Ura! Bine, colectorilor de culori, ajutați-mă să arunc undița! Luați-vă mult avânt cu undița și aruncați undița înainte! Gata? Luați-vă avânt și aruncați! Grozav! Am luat rățușca verde! Da, domnule, grozav ai mai pescuit. Ai găsit a patra culoare a curcubeului. Verde! Deci, ce culoare trebuie să mai găsim? Albastru, corect! Haideți, colectorilor de culori, să găsim ceva albastru!